vineri la Survivor. Cred că o să mă adaptez destul de ușor. Când am văzut-o, am simțit așa o chestie de distanță. Mă așteptam să mă excludă de la cea 1 de fasole. Pentru mine acest personaj nu există. Ca idee ar trebui separat total. Și cu mâncarea și cu tot. Cred că e mai bine să și gătească singur. Mai bine stau lup singur în pat la mine acolo, fără să particip la activitățile lor fake, decât să mă călărească tot grupul. Mereu depinde de cum începi săptămâna, de energia pe care o ai, dar și de moralul pentru tribul tău. Uneori a te plânge în fața mai multor persoane este ca și cum te în public. Am venit să concurez la Survivor și stau la metaforele tale și ne pun la cap. Ține mâna pe urechi. Survivor, faimoși versus războinici pe Antena 1 și Antena Play.